Salutări tuturor, bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Am mai crescut în trofee și de la Megabox-ul ăsta foarte frumos. Megabox-ul ăsta foarte frumos mi-a picat, se vedeți în față. Nani mi-a picat și am mai luat gadgeturi. Hai să luăm și o văză asta. Așa. Oh, ce fain e car. Așa. O avem quest pe gem greb și o să jucăm cu tot avem. Am făcut 20 de o să joc cu Daryl. Vreau să fac 20 pe toți. Și vreau să ajung pe Vereșoana care are 10.000 de trofee. Iar când aveam 9.000 aveam 2.000 și acum am 7.500. Hai mă! Hai mă! Bine, pro player. Haide! Mamă! Toți! Mamă, să-i dai! Mamă! Acum. O să dau. Acum. Mamă, băi, greu tare! Easy. E prea easy. Prea easy jocul. Nu fi în spate, să văd o capace. Rip, rip, bă, chiar rip. Dă-ți ultimata, așa. Dar nu muri, că nu mor. Nu! Dă-i. Nu! Mamă, ce fel a murit. Așa. Unde e ăla cu nou? Mamă. Este de ultimata. E prea easy. E prea easy. Care e prea easy. Mai dăm unul. Și vreau să fac și 500 de trofee pe El Primo. Cam 2 brawler și vreau să fac 3. Așa. Mamă, este morți. Lor. Băi, iată așa am unii de rapa înjită. Mă mor cu mine, mă. Păi, jocul. Mamă, ce counter mi-a dat. Counter foarte bun. Mamă, mă rupe. Mă rup. Bine. Să nu moară ăsta Brock. Și eu vreau să iau pe neapărat. Băi, ia vină în spate la panicilor. Să-ți morți amândoi. Dar și eu sunt mort. Hai, Brock, măcar să și tu ceva. Așa. Hai, mă, te omoră. Nu. Bine, le-am luat pe toate. E prea easy jocul ăsta. Pentru mine e prea easy. E prea easy jocul. E prea easy. E prea easy. Și încă unul. Trebuie să jucăm. După jucăm cu Jackie.
Brawler care nu l-am de 15 este doar Nani. Am două anterloți, e bine. Foarte bine. Dacă pierd, îmi dă trofeele înapoi. Dacă câștig, îmi dă 4 trofee, dar nu cred că o să câștig, că uite, au Sprout-ii. E foarte bun. E prea OP Sprout, dacă are un zid. Mama, gat direct. Una, doi. Mamă. Dar pe mine e proastă rău și Colt. Haide cu mort. Pe burtă. Deci face ultimata, vedeți? Nu muri, că nu pot să ascunde. Moartea mă găsește ori, mamă, dar și bun. Voi realiza că mă bate Shelly, da, Shelly. Nu! Ești mamă, ce nable sunt! Să-ți mă duc să o bat. Mergeți pe ea, da. Hai, da ultimata. Mamă, ne-a bătut. Dar măcar am făcut quest-ul. Dar îmi dă, v-am spus, îmi dă 3, măcar am primit doar 1 și mi-a dat 3 înapoi. Dacă câștigam, îmi dădea 7, am făcut 200 și acum te jucăm cu Jackie. Fac și am 500 de trofee. Hai jucăm pe un showdown. Uite, am uitat să mă joc. Dacă strâng măcar 5 de alea, sunt tank. Nu tank, ca un tank. Și nu mă durboară ăsta că nu tank. Uite, frate, ce counter are. Uite puțin o leacă, ce counter are. Uite, ăștia. Hai, nu încoace. Mamă, vreau să bat botul. Hăți. Nu, frate, m-a bătut, îmi scade 3 trofee. Nu? Da, 2. Dacă dau damage și dau un robot mult. Foarte mult. Și dau cât trebuie, că mama a spike acolo și nu-mi place. Mamă, o de asta care are power mai mic ca mine. Hai, Daryl. Aha. Tu, să-ți Bibi, da, bibi, ba, bibi. Bibi, da. Nu, deci, parcă vezi că mă omoară. Nu, așa. Mamă, ce counter! Fugi, mă, fugi! Bine. Bag eu pe robot, iau eu robotul. Nu, frate, nu l-am dat la...
Mă, ce counter stăm în fața și trebuie să-mi batem. Frate, Rafael, de ce nu te duci, frate? Mamă, da, l-am omor și pe ăsta. Sau nu, sau, nu, l-a prins. Da, l-a prins. Care am spus să pe el. E foarte bine. Am dat un fel cine mai mă sună. Hai, ce mai mă sună? Că stăm aici, n-am timp. Na, ăla a luat deja două. Cam și mort. Că nu-mi dai... Bă, nu, frate, de ce ja vrem? Nu mai mă sună. O să o închid și după ce vorbesc cu ea, pornesc filmarea din nou. Gata, am revenit, am scăzut iar o 5 trofee. Hai să mai băgăm un meci. Tura asta, când am pierdut, am dat de meci 3300, deci e forță. What? Nu merge internetul. What? Ce fel face caracterul? What? Mamă, bul, mă omoară ăsta. Mă omoară și-a vrea. Hai mă. Te dai mare. Cu două experiențe tale, că ți-e frică să stai lângă mine, că-ți dau 5 hit-uri de mod și tu îmi dai 2 hit-uri. De ce nu merge internet? Că am 4G. Mamă, ce repede merg. Uite-l pe bol. Ia vin încoace. Tot face. Mamă, m-a prins. Nu. Bă, cum m-a prins? Mamă. Pe tura asta sunt pe locul de la 3 încolo. De la 1, 2, 3. Adică... Hai mai repede, așa. Și mă bat pe ăsta. Ii, mă, fac eu timp că mai am puțin și mai omorât. Nu acum. Uite ce vrea. Mai dai mie, mai faci și timp, nu? Ești forță, nu vreau să iei lângă zid. Dar peste tot unde sunt, mă întâlnesc cu tine. Ai frică de mine, foc. Mamă, și vine ăsta, și sunt mort. Bine, rău. Bine, foarte bine de rău. Mamă, dacă se pun amândoi pe mine sunt javre, nu câini, javre. Pe loc repaus, ce-ai? Facem timp. Scuze. What? Mi se duce. Bă, mergi internetule. Uite, așa scap de o trofee. Nu mai fac timp. Eu te-l pe el. Fac timp cu el deloc. Mamă, vreau să nu mor pe ăsta, deci niciun caz. Nu vreau să fac timp. S-a dus pe ăla. Mamă, și-au dat. Mamă.
m-a rupt. Bine, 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 rău, bine, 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 rău. Hai, pe unde te duci? Unde te duci? Omoară-l. Bine, mă, bine, cu 320 viață. Am sus căcat pe locul 1. Pe 76 e bine. Am mai deschis, am avut 7. Un big box de la Troping și vreo 5 de la... Am mai făcut încă unul și... Da. Hai, mă. Hai mai repede. Să nu stau 10.000 de ani. Bă, deci asta e Java. Mulțumesc. Sper. Hai timp. Hai timp. Dacă trage mine Java, murda, du-te la gunoi. Că dau un hișimori. Mamă. Deci, hăți zonule. Îi dă hăți zonule. Hai. Nu, fii atent, că-l simt. Mamă, ce ofticată îi mâncați așa. Că murea. Mamă. Nu-mi dă de mergioleacă. Mamă, deci nu merge internetul. Mai înainte mergea forță. Cădea că vin după el. Opa, șacabum, șacalacabum, șacalacalacabum. Șacalacabum, șacalacalaca. Dacă te prind, te omor cu balou. Mamă, câte are, mă? Mamă. Câte are? Păi de la depărtare îmi dă 700. Și 7000 poate. Da, uite, dă 2000 de la depărtare. Deci cred că de la apropiere dă 5000. E tank ăsta. Fii atent, dă ultima ta, îl bate pe... Ia, un hit îi dă. Doamne, ce-am spus, un hit. Să joc cu... Mamă, ce skin are Jaja, mamă. Mamă, are Star Power. Mamă, că dă 371 și dă ea 2000 de... Mă sparge dacă mă prinde. Hăți, ia. Hăți, nu ne merei. Mamă, hăți, ia. Hăți. Ce? Mă omoară Javra, e mâncate și mă omor Javra. Dă-i, așa, dă-i. Ce țacă, bă, i-a dat-o. Questul ăsta că nu-mi place. Chiar deloc. Mama, un leon acolo sus, nu-mi place de el. Chiar nu-mi place. Hai, el primo, punch. Mamă, și mă omoară el primo, punch. De ce mă omoară el primo, punch. Mamă, și ca trofei e 5. Mamă. Păi nici mai am 500. Oare maximul e 35. N-am ajuns niciodată la 35 sau la 25. Asta e primul meu brawler la 25. Și am mai avut multe. Dar acum sunt tank. Și nu-mi pierd contul pentru că sunt conectat cu e-mail. Hăți. Mamă, și vine hăți. Și acum am fugit și am luat și ăsta. Acum o să iau hăți. Hai, să nu-mi faci. Hăți.
Mamă, ce ultimată i-a dat Frank în gură. Da, eu mai repede decât ăla. Da, că îi dau fum. Frate, îi dau fum. Dar eu vreau să-l mor. Nu vreau să-i dau fum. Că fumul e fum. Și nu-mi place fumul. Așa. Așa, mai trebuie 3 hituri. 1, 2 și 3. Dynamite. Fai, puțin mă joc. Ambush. Că tare, mama are o leacă. Mamă, da iar pe mine vin, mă. Mamă. Iar pe mine vin, mă. Iar pe mine vin, mă. Ăsta are 7, îmi dă 3 hituri de mă moară. Uite, frate, ce câine, bă, ce câine de Dynamite. Asta nu-mi place la Dynamite, că dacă scoal Brawler și uite, dacă eu joc acum cu Dynamite, nu mai e niciun Dynamite. Sau dacă joc cu Nani, nu mai e niciun Nani. Sau dacă joc cu Shelly, mai sunt încă 3 Shelly. Cel mai bun brawler pe mapa asta sunt ăia de depărtare. Hai să zicem Bull. Mamă, ți-ai dat tu. Hai mă. Dacă te dai mare, ca ai ultimatul de aia și mecheră de îți dau 2. Uite, și Shell se dă mare. Prea mult. Hăt, Johnule, hăt. Mamă, a dat ultimata și m-a curat. Mamă, bă, frate. Deci tu răsp ultimata lui primul. Hai, cum te fac 2000. Doamne, pe unde ambulanța? Că acum sunt la București. O săptămână la București. Și trebuie să fie normal că trebuie să audă toate sirenele. Eu fac timpul asta. Hai, mă, ai javră? Normal că eu trebuie să le iau. Pe tine și pe mine și pe tine. Căutarul eu îl bat pe Frank. E foarte easy. Bă, ăștia fac timp. Bă, nu fac. Credeam că dacă fac timp să fac mare. What? Ce cantar? Mamă, ce cantar mi-a dat. Îl bate Frank. Mamă, ce... Bă, de ce îi dă ultimat după ultimat? Cât, mă? 5, nu mai mă joc cu asta. Joc cu... Gale, nu, n-ai. Cu cine? Dynamite. Că e foarte nervant și chiar vreau. Doamne, și în următorul update o să fie cel mai mare update din lume. Nu-i faza că o să bage brawler. Faza că o să bage noi moduri, noi cum ar veni. Ești, mă, ești. Că dau Easy Clan. Easy Clan din prima. John Cena. Uite Javra. Hai Javre. Hai că e Javră din. Este o Javră mare din tine. Așa-ți trebuie. Da. La ricochet. Asta chiar e pe burtă. Hai, mă. Nu te cred. Pe locul 6 mi-a scăzut, nu. Mă face emoția aia când nici n-am pierdut. Din prima. Cred că o să fac și vloguri. Da, cu camera de pe față. E prea easy clan. Îți dau easy clan din prima. Mamă, Bea moartă. Mă bucur.
Dar o aud Onita. Mamă, nu-i moartă. Dacă dă... Bine că m-am ferit. Uite, mă. De asta nu-mi place Dynamite. De apropiere. Dynamite nu suport de apropiere și mi-a scăzut 3. 4. Trebuie să fac neapărat 20, că nu mai suport. Să-l văd pe Dynamite. Cel mai prost din toți. Mamă, cât e acolo. Mamă, sigur că le iau eu pe toate. Sigur. Ia stai. Poate le iau. Le iau. Da. Papa. Hai mamă, încă o Dynamite. Și mă omoară. Nu suport de... Uite, așa-i trebuie la Dynamite. Deja mă enervează. E burtă, Dynamite. Dă-ți ultimata. Doamne, zici că joc cu boți. Deci la mine joacă tryharder și la ceilalți joacă ca boți. Asta nu-mi place. Joc ca... Dacă aș avea star point-ul ăla să sară așa, peste tot ăla. Nu! Nu suport, mă joc cu col. Fii atent. Cine mă omoară cu ăla joc? Dar nu, păi, brawlerii care i-am, normal. Nu, dacă mă omoară Frank, nu-l iau. No. Mama, Mr. P niciun caz nu-l ia. Uite cum ar veni Penny Mom. Și pot să joc Penny. Chiar îți joci cu Penny pe mapa asta. Sau cu Colt, e foarte easy. E foarte easy. Nu, o să mor. Mamă, ce bine, ce noroc. Hai, nu mai mor brawlerii ăștia. Toți. Uite, dacă mă omoară ăsta, nu-l iau. Îl iau tot pe ăsta. Mamă, dar ce easy să omor eu. Mamă, da, easy. Că mai am 100 viață. Foarte easy să joci cu Colt, dar e unul buliface care te omoară mereu. Deci asta se întâmplă mereu. E unul buliface și te omoară. Trebuie să joc cu Daryl. Daryl, unde ești? Vai tot. Nu? Unde ești, mă? Nici mai îl vedeam. Atent, se bată ea și dau eu de parte. Adică așa. Sea Dog. Ia Sea Dog. Sea Dog. Așa trebuie Sea Dog. Sea Dog. Sea Dog și ție. Îmi place să dau Sea Dog. Și ție. No, cu jocul Colt. Fii atent. Cred că o să joc numai cu Colt și cu Daryl. Și
asta e ultima dată pentru că deja au trecut 30 de minute, adică jumătate de oră și nu cam place. Nu se spune. Asta vreau. Dar din prima nu. Nicio șansă. Parcă vezi. E botul fix în buș. Uite colt. Dai dau easy clan. Că e bot. Bot! Sigur e bot. Ia zic că e tot colt. Dar care-i... Faza să mă omoare o legendară. Că chiar nici n-am. E cam easy clan să dau. Omor pe Jackie. Da, bă. Da, e bă, care mă omoară. Nu mi-a pus star power-ul că... Bă, care erau șansele? Să se întâmple asta. Dar o bat... E faza că îl bat foarte easy. Dau foarte mult damage. Mă învârt de 3 ori și gata, l-am bătut. Deci îi dau peste 3000 damage. Da, îi dau 3000 damage. No, dacă nu-l omor acum sunt mort. Bine. Max acolo. Bă, nu se acum spun, care erau șansele? Deci vine botul, păi după mine, dar îl bat easy acum cam. No, nu mai îl bat easy. Bine, pe... Mamă, uite javrele, javre. Și uite, da, pe locul 3, m-a omorât Roza, că l-am bătut pe ăla și de la... Nu joc cu tot cu ăsta. Deci numai colt. Numai colt și bul. Bule proste, dă bă. Da, eu îl bat pe colt. Uite, da. M-a sunat, da. Și nu-mi pasă, da. Da, și mai am 5 baterie, da. Și trebuie să stau în buș, să mă duc, să bag telefonul la încărcat. Și gata, mina l-am și băgat. E bun? Mortis. No. E năbă. E foarte... Vrei să-ți arăt ceva? Îmi place mult de ea. Îmi place că zâmbește și o să te omor, da. Bă. Hai să te ajut o leacă. Da. O să fii praf, da. E prea easy să bat botul, da. De ce dau în botoare? Da. Pentru că o să mor repede și... No. Pe bune? What? Am bătut pe Bibi. E easy. Oare trebuie să mă ascund după buș, să fac o schemă, să regenereze viața și îi dau hât. Așa, pe locul 3, bine.
Foarte easy. Acum o să-l bat pe Mortis. Sau nu, o să iau robotul de la el. Easy, da, să moară Franz. Nu, mișcă-te! Doamne, o băteam și pe Penny, dar nu puteam să mă mișc. Ce bug! Ăsta e chiar bug. Am omorât botul. Bă, joc acum cu bot. Joc cu botul, ăla mare. Hai că joc cu botul ăla mare. Doar hackerii pot. Și nu hacker. Hei! Da hack! Da hack! Da, aș vrea să am hack. Și nu știu cum să bag, dar m-am băgat odată și nu știam cum. Mamă, mă omoară, Javra. Mă omoară. E prea easy de război. Da, unul nu pică doi. A, și la mijloc. E perfect. Da, unul nu pică doi. Sunt prea multe de război. Să nu mă... Mamă, mă omoară Jackie. Mă omoară? Bă. Nu, încarcă-te. Viață, încarcă-te. Carcă-te. Nu vreau. Pe ce loc? Să vezi, pe loc 6. 7 chiar. Și cred că aici o să încheie episodul. Și deschide și un big box. Așa, Doamne, să-mi pice ceva. Deci vreau să mă rog să-mi pice ceva, da? Deci pe episod. Niciodată pe episod nu o să-mi pice ceva. Cred că e Brawler, da, noi fac trafic sub 40. Hai să-i facem. Și nu fac levele pentru că nu vreau să-mi pice Brawler. Și nu vreau să-mi pice gadget. Deci nu suport gadget-ul. Mai bine pică Brawler decât Jackie. Așa, și cred că aici o să încheie episodul. Am cu 7500 de trofee. O să mai mă joc și eu. Și o să vedem câte trofee o să avem în tura viitoare. Și cred că episodul ăsta îl postez în 3 ore. Și da. Și dacă intru la Betalog, văd nu foarte mulți. Deci foarte mulți care au numele Sosi Jopi. Stai. Nu, că aici am jucat cu Jackie, m-am omorât Jackie. Ce-am jucat cu toți cu Jackie. Sosi Jopi, unde-i Sosi Jopi? Unde-i? Cred că mai sus. Sau unde-i? Bună, mi le dă de azi. Nu vreau de azi. Vreau de ieri, dar nu mi le dă. Așa, și aici o să încheie episodul la 38 de minute. Dacă mai vreți episoade, nu lăsați să dați un like, să vă abonați și ne vedem data viitoare. Pa, pa!